Hei, salutări tuturor! Eu sunt Andrei și astăzi m-am hotărât în sfârșit să filmez primul videoclip pentru acest canal de YouTube. Știu că pentru primul videoclip nu ar trebui să am așteptări foarte mari de la o creștere enormă de urmăritori sau așa mai departe. Dar asta să știți că nu mă împiedică să creez videoclipuri interesante și sper pe placul vostru. Pentru videoclipul de astăzi m-am hotărât să filmez 3 probe de challenge-uri văzute pe TikTok sau pe YouTube la alți YouTuberi. Știu că nu este un concept creat de mine, dar asta nu este nicio problemă. Este totuși primul videoclip și ar trebui să înțelegeți și voi. Probele de astăzi, să știți că nu stau să vi le explic acum, am să vi le spun pe fiecare în parte și ce regulă are fiecare în momentul în care este proba deja pregătită. Dar stați liniștiți, probele de astăzi nu o să le fac singur pentru că nu ar mai avea niciun sens, nu ar fi distractiv. Așa că astăzi sunt împreună cu Alina. Alina, te rog frumos să vii lângă mine și să pornim videoclipul. Gata, Alina. Ce zici? Cine o să câștige? Spune-le. Eu. Ai venit cam convingătoare, așa, nu știu ce să zic. Ești sigură că o să câștigi? Da, fiindcă sunt foarte norocoasă. Să zicem, nu știu, tu ești norocoasă, eu sunt competitiv, așa că e mai bun să câștigi. Hai. Baftă. Baftă și ție. Bun, pentru prima probă avem în felul următor 2 pahare cu câte 6 mingi de ping-pong. Aici avem 10 pahare, fiecare pahar are cât un punctaj, nu știu dacă se vede, sper să se vadă. Aici scrie 3 și sunt punctaje de la 1 la 5. Sunt 10 pahare, aceste pahare le vom pune aici la capătul mesei. O să punem o linie undeva pe aici. În momentul în care aruncăm fiecare dintre noi cu mingea, trebuie să aruncăm înainte de linie, nu după linie și să vedem care adună cele mai multe puncte. Nu, Ali? Da. Hai să pregătim și îi și dăm drumul la joc. Bun, am tras și linia, paharele sunt pregătite, paharele cu mingile sunt pregătite, așa că, Ali, hai să facem piatră, foarfecă, hârtie, să vedem care începe primul această probă. Ok? Ok. La 1, 2, 3 și, da? Da. Bun, hai. 1, 2, 3 și. Deci te-am făcut. Încep eu, da? Hai. Hai. Sper să fac cel puțin 10 puncte. Acum, ce-o fi, o fi. Mamă, ce concentrare pe mine, zici că sunt la un concurs de... Of. Bun. Ultima. Bun, am adunat mingile. Acum hai să vedem câte puncte am strâns eu pentru această probă. Ali, câte zici că am făcut? Nu le-am numărat, să știi. 15. 15? Bun, hai să vedem. Deci avem aici primul pahar cu prima minge, 5 puncte. Al doilea pahar, 3, 8 puncte. Aici încă unul cu 2, 10 puncte. Cu încă 5. Am făcut exact 15 puncte, exact cât ai zis tu, nu mă așteptam. Nu știu, am crezut că o să nimerez 2 pahare câte 10, câte 5 puncte. Eu am zis aiurea că am sperat și am tras speranțe că o să ai mai puțin, dar haide. Hai mă, 15 puncte, eu zic că nu e un punctaj foarte mare, pentru că mai sunt încă 2 pahare cu câte 5 puncte. Ce fac și eu. Bun, atunci hai să îți pregătim și ție proba și să vedem câte puncte faci tu. Ok? Da. Bun. Bun. Suntem pregătiți ca și Ali să înceapă proba. Eu am adunat 15 puncte. Ce vrei, pumni strânși, da. Hai că-ți țin și eu pumnii să faci, nu știu, 16 puncte. Așa că nu mai stăm prea mult la vorbă și Ali, îți urez succes. Mulțumesc. Ce faci, Băi, Ali? nu cred! Nu nimerești? Deci nu cred. A fost a doua bilă care nu a vrut să intre.
Asta este norocul. Oh, cam tare asta. Nu, n-am făcut. Am băgat doar 2 bile. Bun, am adunat bilele, așa că acum, Ali, ne-a mai rămas decât să numărăm câte puncte ai făcut și tu pentru prima probă. Să vedem. Ai aici odată 2 puncte. Nu știu dacă se vede. Sper să vadă. Și aici încă un pahar cu 5 puncte. Ali, îmi pare rău, ai făcut 7 puncte. Eu am făcut 15. Nu are nimic, am 1-0 pentru prima probă. Mai avem 2 probe. Sper să-ți iei revanșa sau, nu știu, să câștig eu. Tu ce zici? Cred că o să câștigi din moment ce ai câștigat prima probă. Mi-am pierdut speranța. Bine, haideți să dăm drumul la celelalte probe și tot așa o să pregătim proba și pe urmă vă explicăm ce și cum trebuie să facem. Bun, pentru cea de-a doua probă avem, cum vă arată Alina, 5 mingi de ping-pong. Aici am 21 de pahare. Paharele acestea, aici la capătul mesei vom face o piramidă de jos în sus cu 21 de pahare. La fel, fiecare jucător în parte va arunca cu mingea de ping-pong înainte de linie. Trebuie să lovim paharele. Cel care rămâne cu cele mai puține pahare pe masă, acela va fi câștigător. Ok. Ok? Da. Bun, hai să pregătim jocul și pe urmă facem piatră, farfecă, hârtie și vedem cine începe cea de-a doua probă. Și acum numărăm tot ce rămâne, nu ce cade, numărăm ce rămâne. Ce rămâne? Prin asta e punctajul. Da. Ok. Hai să facem piatră, farfecă, hârtie, să vedem care începe primul. Sau vrei să încep tu? Nu, haide. Hai. Tot așa, la 1, 2, 3 și, da? Da. 1, 2, 3 și... Mai făcut la data asta. O să încep tu. Deci, sper că ne-am făcut înțeleși. Aruncăm înainte de linie, da? Trebuie să lovim paharele. Cel care rămâne cu cel mai puține pahare pe masă, acela va câștiga. Avem fiecare câte 5 mingi. Deci, eu zic că s-ar putea să fiu câștigător. Haide, rugați-vă pentru mine. Vă rog. Bun, și eu mă rog pentru tine. Hai, baftă! Deci trebuie să cadă o dată pe asta, da? Da. De acolo. Am adunat ce a căzut jos. Le adunăm și pe acestea, sunt deja căzute, dar se pun ca și puncte, da? Acum să vedem ce a mai rămas pe masă. Le dăm paste la o parte și vedem ce ne-a mai rămas pe masă. Păi ce ăla se pune? Se pune, da? A rămas acolo pe masă. Okay. N-a fost căzut, da? Nu încercăm să jucăm fals, da? Bun. Avem așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pahare, Ali. Din 21, da? Da. Hai să vedem acum ce o să fac eu. Le pregătim din nou și încep să dau și eu și sper să câștig, să fac 2-0. Să nu mai stăm atât de mult la vorbă și hai să pregătim proba. Bun, suntem pregătiți acum. De fapt, sunt pregătit să încep și eu runda. Și să vedem, Ali, ai adunat câte? 9 puncte? Da. Deci Ali a adunat 9 puncte, să vedem, sper să adun măcar 10. Bun, haideți să-i dăm drumul la... Sper să fac 10, da? Deci, alea două să pun ca și căzute, bun? Că și ție la fel am făcut. Dacă eram în picioare... Bun. Ce s-a întâmplat? Acum nu știu cum să mai dau și la care să mai dau. Și mai am ultima bilă. Mai am 4 pahare pe masă, dar... Da, unul singur. Dar le adunăm pe celelalte și vedem câte pahare au rămas pe masă. Bun, o să facem o recapitulare pentru că am greșit, mi-am dat seama abia acum.
Alina a mai avut 9 pahare pe masă, eu am spus că ea a strâns 9 puncte, nu greșit. Din 21 de pahare, ea a mai avut pe masă 9, da? Deci asta înseamnă că Ali a avut 12 puncte și să vedem acum câte puncte am adunat eu. Le-am adunat pe cele care au căzut jos, acum le strângem și pe cele de pe masă și vedem câte au rămas în picioare. Hai să vedem. Astea 3 erau căzute. Bun. Da. Da, și acum câte pahare au mai rămas în picioare? Asta a rămas în picioare. Deci unul singur. Am făcut 20 de puncte, ca să nu mai greșesc încă o dată și să spun că am făcut un singur punct. Am făcut 20 de puncte. Ți-am zis că o să câștigi eu. Da, nu are nimic, lasă că ți-e rămas așa pentru a treia. Hai să pregătim și a treia probă și să vedem despre ce este vorba. Bine, Ali? Okay. Baftă! Bun, am pregătit și cea de-a treia probă. Cea de-a treia probă constă în felul următor. Avem aici 10 pahare umplute cu puțină apă încât ele să nu cadă sau să se miște. Fiecare jucător avem câte 12 mingi de ping-pong. Iar proba constă în felul următor. După cum se vede aici ceva negru, avem și o linie de delimitare. Trebuie să aruncăm cât o minge. Nu avem voie să luăm mai multe mingi în mână în momentul în care aruncăm. Cât o minge într-o singură mână. Aruncăm, mingea trebuie să intre în fiecare pahar. Iar încă o regulă foarte importantă este în felul următor. Dacă arunci o minge spre un pahar, nu intră mingea în pahar, dar rămâne pe masă, poți să o reiei și poți să o rearunci. Dacă ți-a căzut mingea jos după masă, nu stai să aduni bilele de jos și să îți reiei lovitura. Așa că haideți să încercăm să vedem cine ar putea să câștige cea de-a treia probă, eu sau Alina. Bun, Ali, le-am explicat despre ce este vorba în această probă, tu știi destul de bine pentru că ți-am explicat și ție. Aici, dacă o să audă un zgomot mai ciudățel, este dragul nostru pui, cățelușa lui Ali, Suzy. Ea este Suzy. Da, facem din nou piatră, foarfecă, hârtie să vedem cine începe proba, bine? Nu mai facem. Nu mai facem? Încep tu? Da. Bun, hai. Baftă. Bun, jocul o să fie contra timp, așa că eu o să vin, o să-i dau drumul la cronometru, o să vă arăt ca să vedeți și voi că totul este acum, nu este regizat. Start! Astea care rămân pe masă se Poți să dai din nou cu ele, da? Și jocul o să se termine, o să opresc cronometrul în momentul în care nu mai are nicio bilă, nu mai este nicio bilă pe masă și nu mai are cu ce să arunce. Ai terminat 6 bile. O să o prinzi ca să nu scadă. Mi-a scăpat. Hai, las-o. Las-o că o să-ți dau eu alta. Pentru că ți-a scăpat din mână. În momentul de față ai 55 de secunde, ca să știi. Și ai adunat un singur punct. Se pare că e destul de greu, nu? Da. Ups! Hai, aia ți-a ieșit. Hai, mai ai 2. 1 minut 22 de secunde. 3, ai terminat. Stop. 1 minut 24 de secunde și 48 de sutim. 1 minut 24 de secunde și 48 de sutim. Am băgat doar 3. Ali a băgat doar 3. Nasul. Cred că se vede. Da, se văd mingile unde sunt băgate. Așa că pregătim din nou jocul și încerc să vedem eu câte reușesc să fac. Eu sunt gata, poți să-i dai start când vrei tu. Gata. Oh. Opa, nu mă așteptam. Cam tare. Bun. Hai că încep să mă prind. Bun. Ah. Opa.
Ali, în momentul de față am 3. Dacă am mai băgat una, am câștigat. Dar am terminat mingile, suntem la egalitate. 37 de secunde. Dar nu asta contează, nu contează că am făcut un timp mai scurt. Contează faptul că am făcut amândoi câte 3. Pentru că a ieșit remiză, o să facem în felul următor. Nu o să mai avem 12 mingi, o să avem câte 6 de fiecare. Și o să încercăm din cele 6 să vedem cine o să bage cele mai multe mingi în pahar și să vedem cine va fi câștigătorul. Pentru proba de departajare eu sunt gata aici cu cronometru. Ali, dacă ești pregătit îmi spui. Sunt. Bun. 3, 2, 1, start! Hai că poți. Da, poți să le scap. Ups. Vrei să nu scadă de pe masă, că pe urmă nu mai putem să le mai adunăm. Hai să vedem. Oh, mai e o singură minge. Măcar un punct. Din păcate nu cred că mai contează cât ai făcut. Dar să spunem 39 de secunde și 85 de sutimi. Nu ai băgat nicio minge. Dar să vedem dacă eu o să reușesc să bag măcar una ca să câștig această probă. Da. Ali, eu sunt pregătit. Tu când vrei îi dai start și îmi spui ca să pot să încep. Start. Bun, am început. Nu știu dacă mai are rost să le mai bag și pe celelalte, am câștigat, dar... Deci, Ali, astăzi sunt învingător. Mi-a părut... Hei! Astăzi sunt învingător. Astăzi am reușit să câștig toate cele 3 probe. Pentru data viitoare vă promit că o să fie niște probe mai interesante și mai distractive, la care și Ali ar putea să-și ia revanșa. A intrat în cadru și Suzy. Vă mulțumim că ați stat cu noi până acum și ne-ați urmărit. Sper că v-ați distrat cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut ideile de probe, dar pentru data viitoare avem și alte probe. Stați și urmăriți-ne. Și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să dați un like și un share.